Bună dimineața! Sunt nevoită să încep vlogul pentru că încep un vlog. Nu știu dacă nu știu dacă o să-l pun undeva. Trebuie să mă uit acolo. Că îl încep pe telefon pentru că camera mea are o problemă tehnică. Sper că o să rezolv asta. Sunt în aeroport deja și e 5:20 și poarta se închide la 5:40. Dar mi-e foame, așa că am venit să mănânc ceva. Next stop, Milano. Am aterizat cu acest frumos view în spatele meu. Nu știu dacă se vede. E ora 7 dimineața, dar nu e foarte frig. Cel puțin așa cred eu. Mereu trebuie să mă uit, dar am rezolvat camera. Totul este sub control, o să fac vlog, but fiți check. Am aterizat pe aeroportul din Malpensa, dacă nu mă înșel. Dacă așa se numește. Malpensa, da. Și ca să mergem în Milano Central trebuie... No, English. Yes. Tocmai a venit cineva la mine să-mi ceară 22 de euro pentru tren. Nici n-am ajuns bine. Că deja cineva cerșește. În fine. Pentru a ajunge în Milano Central, asta vreau să zic, avem nevoie de un bilet de tren sau de autobuz, dar cred că e bine cu trenul, zic eu, nu știu, care costă 15 euro de persoană. Ai, încerc să fac ceva. Încerc să fac outfit check. Ok, îmi prostii de mult. Tocmai ce ajungem în Milano Central. Călătoria cu trenul a durat aproximativ o oră. Avem un soare superb în fața noastră, doar că am văzut că e rouă pe afară și acolo e un tren. Cam așa arată trenul nostru care am călătorit. Are și cum se numește, de încărcat telefonul. Aici gunoi. A fost destul de ok. Și am ajuns și era să rămân în tren pentru că voiam să filmez cum mi-a arătat trenul, nu știu dacă am filmat, pentru că am văzut că ușile se închideau și m-a luat o panică din asta că o să rămân, dar de fapt asta era ultima stație. Ok. Acum nu știu unde merg. Văd, ies afară, să ies afară de aici. Cam așa arată stația. Și un cuții. Ui. Este foarte aglomerat. Voiam să zic, aoleu, dar camera asta a mea nu mă filmează. Filmează pe sus uneori. Ok. Fugi. Am ieșit puțin din incinta trenului și deja avem super mișto view, super wow. Da, frumoasă arhitectură. Chiar frumos. Foarte mulți oameni. La fel de foarte mulți oameni. Sper să nu mă rătăcesc, că parcă presimt că ceva o să... Am găsit și ieșirea. Dar ce ieșire!
Wow, wow, wow. Numai artă, artă, artă. Foarte frumos. Hai. Tocmai mă salutase cineva și voiam să salut și eu la rândul meu. De asta am oprit filmarea. Dar foarte frumos. Foarte frumos. Și avem și un brăduț acolo. Dar impresionantă arhitectură direct la gară. Deci este ora 10. Și tocmai sunt la metro, încercând să mergem la Domul. Ideea este că am stat, cred că o oră, mai bine de o oră, să cumpărăm bilete și am intrat la metro fără să cumpărăm bilete. Pentru că nu mergea acel aparat și portița era deschisă. Nu știu dacă vorbesc prea tare sau am aceste căști pe căști, nu căști, cum se numesc. Și tocmai aud pe cineva care vorbește română și care înjură foarte rău. Foarte, foarte rău. Asta este nașpa, cred că în Italia, că lumea vorbește foarte, adică sunt foarte mulți români. Suntem păstă tot, păstă tot. Și noi voiam să cumpărăm tichet, pentru că sunt tichete pe care poți să le cumperi să călătorești 3 zile cu ele pe ruta M2, E1, M1, M2 și M3 și costă 15 euro de persoană, doar că nu a mers aparatul, așa că am intrat pe o portiță care era deschisă. Nu știu ce să facem la ieșire, vă țin updatați. Da, vă țin la curent. Și am ieșit de la metro și am făcut o ilegalitate. Adică nu a fost vina noastră, a fost vina lor pentru că nu le-au mers aparatul și noi am intrat fără bilet și la ieșire s-a întâmplat la fel, că trebuia să compostăm biletul sau cum se numește și hai că vă zic ceva urât în fața acestei clădiri foarte frumoase, dar fie, asta e experiența pe care am trăit-o. Am ieșit și trebuia să compostăm biletul, așa că nu știu cum s-a întâmplat, Doamne a fost cu noi sau cel rău a fost cu noi, nu știu care. Și porțile s-au blocat la o persoană care a intrat și au ieșit toate persoanele care eram la rând ca să ieși de la metro. Deci tot răul spre bine. Frumos Duomo. Foarte frumos. Și frumoasă și vremea și acești porumbei care se plimbă pe aici. Sper să nu mă trezesc cu noroc în cap. Am făcut 100.000 de poze, foarte frumos Domul, foarte frumos și din unghiul ăsta se vede foarte fain cu soarele fix în fața mea. Și mama mi s-a pus în umbră. Iar după ce am vizitat Domul, intrăm în galeriile Vittorio Emanuele. Sper că pronunț bine. Este impresionantă arhitectura, pur și simplu. Foarte frumos. Aici se găsesc multe magazine precum Rolex, Gucci, branduri mari și restaurante, bineînțeles, Chanel.
am cumpărat un bilet de metro, așa arată. Este 2,20 € și are o valabilitate de 90 de minute. Foarte dubios. Această valabilitate la ei. Și așa arată metro. Normal. Tot normal. Ne-am oprit să mâncăm ceva. Și am luat câteva feliuțe din astea de pizza. De mai multe feluri. Asta este cu zucchini, asta este cu cartofi, asta este un alt tip de cartofi, asta este cu vânătă. Și aici e ceva dulce. În total a fost 14 euro. Am mâncat deja bucata asta și e foarte bună. După ce am mâncat, am luat străduțele la pas. Pentru că avem check-in-ul la hotelul rezervat, de fapt e un Airbnb, la ora 3 și nenea nu ne lasă mai devreme să intrăm. Trebuie să mergem să mai stăm, să mai pierdem vremea. Mi se pare, îmi dă un vibe foarte, foarte mult, foarte tare, foarte intens de Spania sau Madrid sau ceva de genul, seamănă puțin. Clădirile sunt foarte frumoase, au un design foarte, foarte, da, destul de asemănător cu Madridul. Foarte frumos. E cald afară, cel puțin, nu știu câte grade sunt acum, cred că vreo 4 sau 5, dar fiind soare, e frumos. Nu se simte foarte frig. Acolo este soarele. Și acum să intrăm spre apartament. Apartamentul este pe Airbnb închiriat. Nu știu exact cât a fost, cred că aproximativ 1900 de lei pentru 3 nopți, cred. Partea dubioasă la acest apartament este că, stai să-l vedem că nu l-am văzut, dar în fine, partea dubioasă este că nu ne-au lăsat să intrăm până la ora 3, ceea ce este nașpa. Adică noi am venit dimineață și până la 3 nu ne-a lăsat să intrăm. Și am stat vreo jumătate de oră prin parc până bine am mâncat, și așa, în parc. Aici intrarea. Nu mai țin minte cum se numește? Ceva cu Morocco. 13 parcă. Ok. Aici e pe terasă, practic. Așa arată când intri. Niște cărți. O chiuvetă. Aici e o ușă. Nu știu ce e acolo. Ceva dubios. Aici nu știu. Ok. Aici e o mică bucătărioară cu un birou, doar mică sufragerie, nu știu. Aici sunt și eu. Bună. Puțin înghețată pentru că a fost cam frig cât am stat. Aici e baia. Un bec. Ok. Duș. Puteau cel puțin să ne lase până la... Asta e singurul defect, cred că, care îl poate avea acest apartament. Putea să ne lase de la ora... Eu și outfit-ul meu. Puteau să ne lase până... Adică să venim
de la ora... Wow, machiajul meu s-a dus pe apa sâmbetei. Puteau să ne lase până sau înainte de ora 3. Prea târziu, ora check-in-ului. But ok. O să-mi dau un refresh, cred că plec din nou afară. Tot în aceeași zi, mi-am schimbat doar puțin fața, pentru că am dormit fix jumătate de oră și acum sunt la metro. Așa arată metro. La ei sunt în stația Loreto. Stația Loreto. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Okay. Așa arată. Am zis mai înainte că biletul costă 2,20 € pentru 90 de minute și dacă vrei să-ți iei pentru o zi costă 7 € și un pic și pentru 3 zile costă 14 € și ceva sau 15 €, ceva de genul. Noi am fraudat mai înainte, adică astăzi un bilet și după am cumpărat altul, cam așa. Putem să și am observat după că se poate plăti și cu cardul, dar fie. Acum plătim bilet. Tocmai ce am ieșit de la metro și am remarcat câteva aspecte. Unu, cel puțin pentru mine, la metro e puțin cam greu să găsești stațiile sau încotro vrei să mergi. Asta am observat. Și mai o remarcă, care asta e foarte mișto și mi-e place foarte mult, că văd oameni și la metro, adică sau văd oameni pe stradă și la metro, adică oameni care, nu știu, poate merg la muncă sau nu contează, foarte fashion, foarte bine îmbrăcați. Nu foarte bine îmbrăcați, ca și, nu că au brand pe ei sau nu știu, habar n-am. Foarte fashion. Foarte, foarte fashion. Era un bărbat, o familie în fața mea, cu o pălărie din asta mișto, nu știu, gen franțuzească așa, într-o parte. Era un domn la vreo 50 de ani, poate, cu pălăria așa într-o parte. Mustața era făcută așa, era subțiată așa la vârfuri, inele pe mână și frumos, un palton frumos, niște ghete care se asortau cu... Era fashion, ce să mai, domnul era fashion. Asta se numește Naviglio Grande, acest ruleț, și pare așa ca o mică Veneție, cred. Așa semn. Și acolo trebuia să prindem apusul, doar că am prins ceva, nu apusul, un apus mai prea apus. Dar frumos aici. Aici am făcut o sesiune foto minunată. Am comandat niște paste și o pizza vegetariană. Pasteria nu mai știu cum se numesc. Și am ieșit afară după ce am mâncat bine, chiar foarte bine, foarte, foarte bună au fost pastele și pizza. Foarte bună și pizza. Am luat și la pachet pentru că ne-a rămas mai multă. O pizza vegetariană a fost 12 € și penele au fost 14 €. Ce frumos e și aici. Suntem pe marginea râului și
Facem o plimbare de seară, să vedem cum se prezintă seara și mergem pe jos până la Duomo. Ok, între timp, în fine, și aperolul a fost 8 euro. Aici este bonulețul. Și în Italia sau în Italia, nu știu, în alte țări, cel puțin în Spania, Croația, nu am văzut așa ceva, nu am întâlnit asta sau am întâlnit, nu mai țin minte. Se plătește pentru servicii câte 2 euro am fost de persoană. Se plătesc servicii pentru că stai în restaurantul lor, pentru că te servesc, sau cel puțin așa am înțeles. Da, mi se pare puțin dubios, adică tu vii să stai în restaurant să mănânci, logic, unde vrei să stai. Dar fie, asta e regula lor și am văzut pentru că avem câte 2 euro în plus pentru fiecare, ceea ce a fost puțin dubios. No, și cam atât. 2 euro nu este mult, dar nu știam pentru ce este această taxă. Acolo este și un patinoar. Ulala. Aici e cam mizerie în acest ruleț. Da, nu știu ce. Și foarte mulți asiatici care vând chestii pe marginea drumului, gen așa, ceva. Și nu numai, gen genți care ei pretind că sunt, nu știu, cred că am întrebat prețul unei genți și mi-au zis că a fost fabricată în Italia, ceea ce e total greșit și neadevărat. Și negociază cu tine ca și cum ar negocia în bazar în Turcia. În fine. Pe total, foarte frumoasă ziua, doar câteva dezamăgiri în legătură cu metroul și cu această taxă care nu știam că se impune. De fapt, văzusem ceva pe TikTok, dar nu știam că la toate restaurantele se impun. Asta se impune. Am intrat într-un magazin și aici sunt expuse tot felul de poze vechi și sunt vândute. Nu știu la ce preț, nu m-am uitat, dar sunt sute de poze, ca un fel de galerie. Frumos. Astea sunt opțiunile pentru această tiramisu la cutie, cum să-i zic. Aceasta este cu pistacio și stai puțin să-l deschidem foarte bine. Și a costat 5,90 euro. Voiam să prind asta pe cameră